acesta? Bun, putem merge mai departe, cu aceste exerciții, pentru că el a fost scris în anul 1714. Manuscrisul a câte pagini? Bine, am zis ceva în această seară. 259 de pagini. Mergem mai departe. Pentru a fi căutat de la cap la foară, are nevoie de fără răspuns. Frumos. Ați uitat să mă iau. Felicitări, acesta este un calendar. Acesta este un calendar realizat de Speranța TV și Radio Vocea Speranței, un calendar realizat de 2017. Și aș vrea să continui prezentarea mea, pentru că mulți au vorbit despre oracolul Mesia ca fiind ceva mic. Pot merge mai departe cu telefoanele și cu urmărirea dumneavoastră de telefoanele și vreau să vă întreb în câte zile a fost scris acest oracol. 24 de zile. În mod normal, o asemenea capodoperă de-a documentă ceva de zi. Dar acesta a reușit să o scrie în 24 de zile. La final, știți că erau 3 inițiale. Vă aduceți aminte de ele? Faptul posibil să vă facă. Dar nu am uitat. NSD. Ce faci? Dar cum să vă dau și dumneavoastră? N-am să plec de aici fără să avem dar răspunsul corect, cel puțin asta scrie la mine, a venit din partea asta. SDG, ceea ce înseamnă Soli Deo Gloria, Doamne lui Dumnezeu, iar se spune că după concluderea piesei Aleluia, Petru a exclamat, am văzut cerurile deschise înainte. Vă invit ca în această seară, în puținul timp pe care îl mai avem pe Petru, împreună să simțiți și dumneavoastră acesta, mai ales prin intermediul